Bună, prieteni! Am revenit cu ziua 6 din calendarul nostru, cu machiaje, care este fix aici, lângă 7. A venit și Moș Nicolae să-mi spună și mie în comentarii ce v-a adus. Bun. Și în 6 avem pentru unghii să le ții între. Așa, să nu le ții așa că poți să dai pe lângă. Și așa te concentrezi mai ușor. Asta se potrivește cu mini-oja. E așa de mică în viața reală, mama mia. Și se ține așa și te dai. Pac, pac, pac. Și așa. Și la degetul mare nici nu ai nevoie. Cam atât a fost cu ziua 6. Vă așteptăm mâine cu ziua 7. Vă iubesc!